CFR Cluj a câștigat meciul cu Universitatea Craiova cu scorul de 2-1. Este al 5-lea titlu consecutiv obținut de ardeleni și al 8-lea din palmares. Meciul din Gruia, a jucat în fața a 12.000 de oameni, a început practic de la scorul de 1-0. Boanteg a deschis scorul pentru CFR în minutul 2, dintr-o fază suspectă de offside. În repriza a doua, Debeljuh a profitat de o greșeală a fundașului Găman și a dus scorul la 2-0 pentru CFR Cluj. Mateiu a marcat singurul gol al Universității Craiova în minutul 61. Este al doilea titlu de campioană pe care CFR Cluj îl câștigă după un meci cu Universitatea Craiova. CFR Cluj a mai câștigat campionatul în 2008, 2010, 2012, 2018, 2019, 2020 și 2021. CFR Cluj mai are de jucat un meci din play-off-ul acestei ediții de campionat cu FCSB, dar echipa ardeleană este deja matematic campioană. Antrenorul echipei de fotbal CFR Cluj, Dan Petrescu, a declarat duminică seara, după câștigarea titlului, că a trăit la intensitate maximă finalul partidei cu Universitatea Craiova. El a recunoscut că în cazul în care echipa sa era egalată, CFR Cluj n-ar mai fi putut să-și revină la timp pentru partida cu FCSB din etapa următoare, care s-ar fi jucat cu trofeul pe masă. Petrescu a menționat că dintre toate cele 5 titluri pe care le are cu CFR Cluj, cel din acest an a fost cel mai dificil de câștigat.